În continuare să vă arăt cum funcționează modulul de cereri diverse din cadrul secțiunii anexe CAD. Când intrați în cereri diverse, aveți opțiunea de a genera una dintre anexele din listă. Da? Anexa 1, 5, 6, 7, 8, 10 sau 22. Vă scrie și pe fiecare ce semnifică. Puteți în primul rând să completați numele manual, da? Toate în funcție de anexa selectată se vor genera datele specifice anexei. De exemplu, la anexa 1, datele solicitantului rămân mereu la fel, dar datele specifice anexei se vor schimba în funcție de anexa selectată. Da? La anexa 1 este liberare copii document arhivă, trebuie completate aceste date. Dacă selectăm anexa, 5 de exemplu, sunt alte date, da? Mai apar, CNP mandatar, da? Detalii cerere, anexa 7 are alte date și așa mai departe. Da? În funcție de cerere se generează alte date necesare completării. Da? Puteți completa totul absolut manual în funcție de cererea selectată sau puteți încărca un fișier JSON care poate fi fie aferent unei lucrări, de exemplu, aici am o lucrare pe care am făcut o lucrare de, dezmembrare și vă preia datele beneficiarului, datele introduse ale beneficiarului, da? Aproape toate, bineînțeles, mai completați voi dacă vreți telefon și e-mail, dar va prelua numele, prenumele, CNP-ul, aici am pus eu datele fictive, da? Pentru GDPR, serie, număr de buletin, adresa din buletin și așa mai departe și adresa imobilului a fost preluată automat ca fiind adresa aferentă imobilului ce a făcut obiectul documentației de actualizare în cazul ăsta, da? Și de aici selectați voi absolut orice e nevoie pentru a genera orice cerere, da? Să zicem că încercăm să generăm o cerere de înscriere, da? Pe acest Popa Cristian pe care l-am făcut, completăm, lăsăm totul completat pentru imobilul din Dolj Craiova. Aici este la fel ca la Etera când introduceți un imobil sau un județ și un UAT corect, va selecta pe cerere BCPI-ul relevant, da? Așa, număr carte funciară, să zicem că punem așa. Nume mandatar nu e cazul, da? Act juridic care pentru ce asta? Cerere de recepție și înscriere, da? CVC, numărul, completez niște date fictive, da? 2022 și facem o notare, de exemplu, notare radiere ipotecă, să zicem, da? Sau nu știu ce. Îi dăm generează anexa, îi dăm salvare pe desktop, dăm să deschidem, de asemenea putem să salvăm datele acestea, ni se salvau ca anexa 5, înscriere și numele beneficiarului, da? Le-am salvat, să zicem că am ieșit din modul, verificăm acum ce ne-a generat și ne-a generat cererea de înscriere, da? La Dolj Craiova, în funcție de UAT-ul și județul selectat, subsemnatul, toate datele lui, obiectul înscriere, la notare ne-a scris radiere ipotecă ce am menționat noi, pentru imobilul cu cartea funciară, da, numărul cadastral și așa mai departe. Actul juridic, absolut totul completat, bifat la sediu BCPI, da, data, totul. Trebuie doar listată și semnată. Da? De asemenea, putem intra în cereri diverse, putem încărca, de exemplu, ce am completat anterior, se încarcă automat cu toate datele aferente anexei 5, se selectează anexa 5 automat, dar noi putem, bineînțeles, selecta orice anexă și completa datele corespunzătoare. De exemplu, anexa 10, am generat-o, o deschid și vedem anexa 10 completată, da? Așa se procedează pentru absolut toate anexele aferente acestui modul, da? Mult succes!